Hello, hello! Am revenit din Mallorca. Am colectat câteva informații pe care vreau să vi le transmit și vouă, cu situații pe care le-am părțit noi acolo, la care nu ne-am așteptat și pe care ne-ar fi ajutat dacă știam. Unul la mână, închiriatul mașinii. La închiriat de mașină, deși poți să găsești pe Booking sau pe alte site-uri sau direct la ei pe site-urile lor personale, mașina de închiriat, să știți că întotdeauna mai sunt niște costuri suplimentare de care noi nu am știut. De exemplu, că recomandat ar fi să faceți full casco. Am pățit o situație similară la cineva când am predat noi mașina. S-a întâmplat o chestie asta. Noi când am închiriat mașina ne-a fost recomandat să plătim 200 și ceva de euro pentru full casco asigurare. Era vreo 20 și ceva de euro pe zi. Asigurarea se plătește pe zi. Noi am luat mașina pentru 10 zile, deci am avut vreo 280 de euro de plătit suplimentar pe lângă taxa pe care am plătit-o când am închiriat mașina și ce taxe mai aveau ei acolo. Mi s-a părut mult în prima fază când ne-au cerut acești 280 de euro, pentru că ajunsesem la mașină la 1500 de lei, ceva de genul ăsta. Faza este că cineva care a optat pentru varianta de a bloca o sumă de bani, adică 1000 și ceva de euro, ți blochează și ți deblochează dacă aduci mașina în același stadiu în care ți-a fost predată, îți returnează banii. Problema este că și o zgârietură atât de mică, dacă apare pe mașină, acei bani tu i-ai pierdut. Nu mai sunt restituiți. Așa că recomandat ar fi să plătiți full casco și să stați liniștiți că la sfârșit de vacanță vă sunt blocați 200 de euro, atâta ne-au fost 9 blocați, plus 280 de euro pe care i-am plătit ca și asigurare, plus taxa pe care am plătit-o pentru mașină. După ce am restituit mașina, nouă ne-a fost trimis înapoi cei 200 de euro blocați ca și un fel de garanție. Persoanele care n-au plătit full casco, le-a fost blocat cei 1000 și ceva de euro, 1800, nu mai știu exact ce sumă aveau ei blocată pe card, dar nu au mai fost restituiți pentru că în contract scrie clar că dacă nu îți asumi această asigurare full casco, banii ăia îi pierzi. Deși tu te poți gândi că nu o să o zgâri, că o să fii atent, că nu o să nu știu ce, nu știi